The Dove's Nest. A short story written by Katherine Mansfield and read for you in both Romanian and English. Please enjoy. After lunch, Millie and her mother were sitting as usual on the balcony beyond the salon, admiring for the 500th time the stocks, the roses, the small bright grass beneath the palms, and the oranges against a wavy line of blue, when a card was brought them by Marie. După prânz, Millie și mama ei stăteau, ca de obicei, pe balconul dincolo de salon, admirând pentru a 500-a oară în albele trandafirii, iarba mică și strălucitoare de sub palmiere și portocalele pe fundalul unui albastru ondulat, când Marie le-a adus o carte de vizită. Visitors at the Villa Martin were very rare. Vizitatorii la Villa Martin erau foarte rari. True, the English clergyman, Mr. Sandyman, had called, and he had come a second time with his wife to tea. Adevărat, preotul englez, domnul Sandyman, a venit în vizită și a venit și a doua oară cu soția lui la ceai. But an awful thing had happened on that second occasion. Dar un lucru îngrozitor se întâmplase la a doua vizită. Mother had made a mistake. Mama făcuse o greșeală. She had said, "More tea, Mr. Sandybags?" I-a spusese mai mult ceai, domnule Sandybags. Oh, what a frightful thing to have happened. Or, ce lucru îngrozitor să se fie întâmplat. How could she have done it? Cum ar fi putut să facă așa ceva? Millie still flamed at the thought. Millie încă se înroșea la acest gând, and he had evidently not forgiven them. He'd never come again. Și evident nu i-a iertat, nu mai venise niciodată. So this card put them both into a flutter. Așa că această carte de vizită le-a făcut pe amândouă să se agite. Mr. Walter Proger, they read. Domnul Walter Proger, au citit ele. And then an American address, so very much abbreviated that neither of them understood it. Și apoi o adresă americană atât de mult abreviată încât niciuna dintre ele nu a înțeles-o. Walter Proger? Walter Proger? But they'd never heard of him. Dar nu auziseră niciodată de el. Mother looked from the card to Millie. Mama s-a uitat de la cartea de vizită la Millie. Proger, dear, she asked mildly, as though helping Millie to a slice of a never-before-tasted pudding. Proger, draga mea, a întrebat-o blând, de parcă o ajută pe Millie să guste o felie de budincă pe care nu o mai încercase niciodată. And Millie seemed to be holding her plate back in the way she answered, I don't know, mother. Și Millie părea că își ține farfuria înapoi în felul în care a răspuns, nu știu, mamă. These are the occasions, said mother, becoming a little flustered, when one does so feel the need of our dear English servants. Acestea sunt ocaziile, a spus mama, puțin încurcată, când simți atât de mult nevoia dragilor noștri servitori englezi. Now, if I could just say, what is he like, Annie? Acum dacă aș putea spune doar, cum arată, Anie? I should know whether to see him or not. Aș ști dacă să-l văd sau nu. But he may be some common man selling something, one of those American inventions for peeling things, you know, dear. Dar poate fi un om de rând, vânzând ceva, una dintre acele invenții americane pentru decojit lucruri, știi, draga mea. Or he may even be some kind of foreign sharper. Sau poate chiar să fie un fel de escroc străin. Mother winced at the hard, bright little word, as though she had given herself a dig with her embroidery scissors. Mama s-a înfiorat la acel cuvânt dur și strălucitor de parcă și-ar fi dat o înțepătură cu foarfeca de brodat. But here Marie smiled at Millie and murmured, say, untrace beau monsieur. Dar aici, Marie, i-a zâmbit lui Millie și i-a murmurat cest un tres beau monsieur. What does she say, dear? Ce spune, draga mea? She says he looks very nice, mother. Ea spune că arată foarte bine, mama. Well, we better, began mother. Ei bine, ar fi mai bine să... Începu mama. Where is he now, I wonder? Mă întreb unde este acum. Marie answered in the vestibule, madam. Marie a răspuns în vestibul, madame. In the hall, mother jumped up, seriously alarmed. În hall, mama s-a ridicat brusc, serios alarmată. In the hall, with all those valuable little foreign things that didn't belong to them scattered
over the tables. În hol, cu toate acele obiecte mici și valoroase străine care nu le aparțineau împrăștiate pe mese. Show him in Marie, Millie, diar. We will see him in the salon. Oh, why isn't Miss Anderson here? Almost wailed Mother. Arată-le înăuntru, Marie. Vino, Millie, vino, dragă mea. Îl vom vedea în salon. Oh, de ce nu e domnișoara Anderson aici? Aproape să vă uita mama. But Miss Anderson, Mother's new companion, never was on the spot when she was wanted. Dar domnișoara Anderson, noua însoțitoare a Maniei, nu era niciodată la locul potrivit când era dorită. She had been engaged to be a comfort, a support to them both. Fusese angajată să fie o alinare, un sprijin pentru amândouă, fond of traveling, a cheerful disposition, a good packer, and so on. Îi plăcea să călătorească, avea o fire veselă, făcea bagajele bine și așa mai departe. And then when they had come all this way and taken the Villa Martin and moved in, she had turned out to be a Roman Catholic. Și apoi, când ajunseseră până aici și închiriaseră Villa Martin și se mutaseră, ea s-a dovedit a fi catolică. Half her time, more than half, was spent wearing out the knees of her skirts in cold churches. Jumătate din timpul ei, mai mult de jumătate, îl petrecea tocindu-și genunchii fustei în biserici reci. It was really two. Era într-adevăr prea de tot. The door opened. A middle-aged, clean-shaven, very well-dressed stranger stood bowing before them. USA S.A. Descus, un străin de vârstă mijlocie, bărbierit și foarte bine îmbrăcat, stătea plecat în fața lor. His bow was stately. Millie saw it pleased Mother very much. She bowed her queen Alexandra bow back. Plecăciunea lui era impunătoare. Millie a văzut că mama era foarte mulțumită. I-a răspuns cu înclinarea ei de regina Alexandra. As for Millie, she never could bow. She smiled, feeling shy but deeply interested. Cât despre Millie, ea nu putea să facă o plecăciune. Zâmbea, simțindu-se timidă, dar profund interesată. Have I the pleasure, said the stranger very courteously with a strong American accent, of speaking with Mrs. Wyndham Fawcett? Am plăcerea, a spus străinul foarte politicos, cu un accent american puternic, să vorbesc cu doamna Wyndham Fawcett. I am Mrs. Fawcett, said Mother graciously, and this is my daughter, Mildred. Eu sunt doamna Fawcett, a spus mama, grațios, iar aceasta este fiica mea, Mildred. Pleased to meet you, Miss Fawcett. And the stranger shot a fresh, chill hand at Millie, who grasped it just in time before it was gone again. Încântat de cunoștință, domnișoară Fawcett. Iar străinul i-a întins rapid o mână rece lui Millie, care a reușit să o prindă la timp înainte ca aceasta să dispară din nou. Won't you sit down? Said Mother, and she waved faintly at all the gilt chairs. Nu vrei să te așezi? A spus mama, făcând un semn slab către toate scaunele aurite. Thank you, I will, said the stranger. Mulțumesc, mă voi așeza, a spus străinul. Down he sat, still solemn, crossing his legs and, most surprisingly, his arms as well. His face looked at them over his dark arms as over a gate. S-a așezat solemn, încrucișându-și picioarele și, surprinzător, și brațele. Fața lui îi privea peste brațele întunecate ca peste o poartă. Millie, sit down, dear. Millie, așează-te, draga mea. So Millie sat down, too, on the Madame Recamier couch and traced a filet lace flower with her finger. Așa că Millie s-a așezat și ea pe canapeaua Madame Recamier și a urmărit o floare din dantelă cu degetul. There was a little pause. She saw the stranger swallow. Mother's fan opened and shut. A fost o mică pauză. Ea a văzut cum străinul înghite. Evantaiul mamei s-a deschis și s-a închis. Then he said, I took the liberty of calling, Mrs. Fawcett, because had the pleasure of your husband's acquaintance in the States when he was lecturing there some years ago. Apoi a spus mi-am permis să fac o vizită, doamnă Fawcett, deoarece am avut plăcerea să-l cunosc pe soțul dumneavoastră în state când a ținut prelegeri acolo acum câțiva ani. I should like very much to renew our, well, I venture to hope we might call it friendship. Mi-ar plăcea foarte mult să ne reînodăm. Ei bine, îndrăznesc să sper că am putea numi aceasta prietenie. Is he with you at present?
Are you expecting him out? I noticed his name was not mentioned in the local paper. Este el cu dumneavoastră acum? Îl așteptați aici? Am observat că numele lui nu a fost menționat în ziarul local. But I put that down to a foreign custom, perhaps giving precedence to the lady. Dar am pus asta pe seama unui obicei străin, poate acordând prioritate doamnei. And here the stranger looked as though he might be going to smile. Și aici străinul părea că ar putea să zâmbească. But as a matter of fact, it was extremely awkward. Mother's mouth shook. Dar, de fapt, era extrem de stângenitor. Gura mamei tremura. Millie squeezed her hands between her knees, but she watched hard from under her eyebrows. Millie își strângea mâinile între genunchi, dar îl privea intens de sub sprâncene. Good, noble little mummy. How Millie admired her as she heard her say, gently and quite simply, I am sorry to say my husband died 2 years ago. Bună, nobilă mică mămică. Cât de mult o admira Millie când o auzea spunând, bălând și simplu, îmi pare rău să spun, dar soțul meu a murit acum 2 ani. Mr. Prodger gave a great start. Did he? He thrust out his underlip, frowned, pondered. Domnul Prodger tresăr puternic. A murit și a împins buza de jos, a încruntat fruntea și a reflectat. I am truly sorry to hear that, Mrs. Fawcett. I hope you'll believe me when I say I had no idea your husband had passed over. Îmi pare sincer rău să aud asta, doamnă Fawcett. Sper că mă veți crede când vă spun că nu aveam idee că soțul dumneavoastră a trecut în neființă. Of course. Mother softly stroked her skirt. Desigur. Mama își mângâia ușor fusta. I do trust, said Mr. Prodger, more seriously still, that my inquiry didn't give you too much pain. Sper, a spus domnul Prodger, și mai serios, că întrebarea mea nu v-a provocat prea multă durere. No, no, it's quite all right, said the gentle voice. Nu. Este în regulă, a spus vocea blândă. But Mr. Prodger insisted. You're sure? You're positive? Dar domnul Prodger a insistat. Sunteți sigură? Sunteți pozitivă? At that, Mother raised her head and gave him one of her still, bright, exalted glances that Millie knew so well. Atunci mama și-a ridicat capul și i-a oferit una dintre acele priviri imobile, strălucitoare și înălțate pe care Millie le cunoștea atât de bine. I'm not in the least hurt, she said, as one might say it, from the midst of the fiery furnace. Nu sunt deloc rănită, a spus ea, de parcă ar fi spus-o din mijlocul unui cuptor de foc. Mr. Prodger looked relieved. He changed his attitude and continued. Domnul Prodger părea ușurat. Și-a schimbat atitudinea și a continuat. I hope this regrettable circumstance will not deprive me of your. Sper că această circumstanță regretabilă nu mă va lipsi de prezența dumneavoastră. Oh, certainly not. We shall be delighted. We are always so pleased to know anyone who... Oh, desigur că nu. Vom fi încântați. Suntem întotdeauna atât de bucuroase să cunoaștem pe cineva care... Mother gave a little bound, a little flutter. She flew from her shadowy branch onto a sunny one. Mama a făcut un mic salt, o mică tresărire. A zburat de pe creanga ei umbroasă pe una însorită. Is this your first visit to the Riviera? Este prima dumneavoastră vizită pe Riviera. It is, said Mr. Prodger. The fact is I was in Florence until recently, but I took a heavy cold there. Este, a spus domnul Prodger. De fapt, am fost în Florența până de curând, dar am răcit foarte tare acolo. Florence so damp, cooed Mother. Florența e atât de umedă, a cirit mama. And the doctor recommended I should come here for the sunshine before I started for home. Și doctorul mi-a recomandat să vin aici pentru soare înainte de a pleca spre casă. The sun is so very lovely here, agreed Mother enthusiastically. Soarele este atât de frumos aici, a fost de acord mama, entuziasmată. Well, I don't think we get too much of it, said Mr. Prodger, dubiously, and 2 lines showed at his lips. I seem to have been sitting around in my hotel more days than I care to count. Ei bine,
Nu cred că avem parte de prea mult soare, a spus domnul Proger, îndoielnic, și 2 linii i-au apărut pe buze. Parcă am stat mai multe zile în hotel decât mi-ar fi plăcut. Ah, hotels are so very trying, said Mother, and she drooped sympathetically at the thought of a lonely man in an hotel. Ah, hotelurile sunt atât de obositoare, a spus mama și s-a lăsat întristată la gândul unui bărbat singur într-un hotel. You are alone here? She asked gently, just in case. One never knew. It was better to be on the safe, the tactful side. Ești singur aici? A întrebat ea, bâlând, doar în caz. Niciodată nu știi. Era mai bine să fie precaută. Și tacticoasă. But her fears were groundless. Dar temerile ei erau nefondate. Oh, yes, I'm alone, cried Mr. Proger, more heartily than he had spoken yet, and he took a speck of thread off his immaculate trouser leg. Oh, da, sunt singur, a spus domnul Proger mai entuziast decât vorbise până atunci și a îndepărtat un fir de ață de pe pantalonii lui imaculați. Something in his voice puzzled Millie. What was it? Ceva în vocea lui o nedumerea pe Millie. Ce putea fi? Still, the scenery is so very beautiful, said Mother, that one really does not feel the need of friends. Totuși, peisajul este atât de frumos, a spus mama, încât chiar nu simți nevoia de prieteni. I was only saying to my daughter yesterday I could live here for years without going outside the garden gate. It is all so beautiful. Îi spuneam doar fiicei mele ieri că aș putea trăi aici ani de zile fără să ies dincolo de poarta grădinii. Totul este atât de frumos. Is that so? Said Mr. Proger, soberly. He added, You have a very charming villa. Așa este, a spus domnul Proger, serios. A adăugat, aveți o vilă foarte fermecătoare. And he glanced round the salon. Is all this antique furniture genuine? May I ask? Și a aruncat o privire în jurul salonului. Tot acest mobilier antic este autentic, dacă îmi permiteți să. I believe so, said Mother. I was certainly given to understand it was. Cred că da, a spus mama. Cu siguranță așa mi s-a spus. Yes, we love our villa, but of course it is very large for 2, that is to say 3 ladies. My companion, Miss Anderson, is with us, but unfortunately she is a Roman Catholic, and so she is out most of the time. Da, ne place vila noastră, dar, bineînțeles, este foarte mare pentru 2, adică 3, doamne. Însoțitoarea mea, domnișoara Anderson, este cu noi, dar, din păcate, este catolică și este plecată aproape tot timpul. Mr. Proger bowed, as one who agreed that Roman Catholics were very seldom in. Domnul Proger s-a înclinat ca și cum ar fi fost de acord că romano-catolicii erau foarte rar acasă. But I am so fond of space, continued Mother, and so is my daughter. We both love large rooms and plenty of them, don't we, Millie? Dar îmi place atât de mult spațiul, a continuat mama, și la fel și fiicei mele. Amândouă iubim camerele mari și multe dintre ele. Nu-i așa, Millie? This time, Mr. Proger looked at Millie quite cordially and remarked, Yes, young people like plenty of room to run about. De data aceasta, domnul Proger s-a uitat destul de cordial la Millie și a remarcat, da, tinerilor le place să aibă mult spațiu pentru a se mișca. He got up, put one hand behind his back, slapped the other upon it, and went over to the balcony. S-a ridicat, a pus o mână în spate, a bătut cu cealaltă peste ea și s-a dus la balcon. You've a view of the sea from here, he observed. Aveți o priveliște spre mare de aici, a observat el. The ladies might well have noticed it. The whole Mediterranean swung before the windows. Doamnele o observaseră deja. Tot Marea Mediterană se întindea înaintea ferestrelor. We are so fond of the sea, said Mother, getting up too. Ne place atât de mult marea, a spus mama, ridicându-se și Mr. Proger looked towards Millie. Do you see those yachts, Miss Fawcett? Domnul Proger esse utat spree Millie. Vedeți acele iahașturi, domnișoară Fawcett? Millie saw them. Millie, lui vazit. Do you happen to know what they're doing? Asked Mr. Proger.
Știi întâmplător ce fac? A întrebat domnul Proger. What they were doing. What a funny question. Millie stared and bit her lip. Ce făceau? Ce întregare ciudat. Millie s-a uitat și și-a mușcat buza. They're racing, said Mr. Proger, and this time he did actually smile at her. Concureză? A spus domnul Proger și de data aceasta chiar i-a zâmbit. Oh, yes, of course, stammered Millie. Of course they are. She knew that. Oh, desigur. A baggot Millie. Desigur că sunt. Știa asta. Well, they're not always at it, said Mr. Proger good-humoredly, and he turned to Mother and began to take a ceremonious farewell. Ei bine, nu sunt tot timpul la asta, a spus domnul Proger, binevoitor, și s-a întors către mama și ea. A început să-și ia rămas bun ceremonios. I wonder, hesitated Mother, folding her little hands and eyeing him, if you would care to lunch with us, if you would not be too dull with two ladies. We should be so very pleased. Mă întreb, ezită mama, împreunându-și micile mâini și privindu-le, dacă ai dori să iei prânzul cu noi, dacă nu te-ai plictisi prea mult cu două doamne. Am fi atât de încântate. Mr. Proger became intensely serious again. He seemed to brace himself to meet the luncheon invitation. Domnul Proger a devenit din nou extrem de serios. Părea că se pregătește pentru invitația la prânz. Thank you very much, Mrs. Fawcett. I should be delighted. Vă mulțumesc foarte mult, doamnă Fawcett. Aș fi încântat. That will be very nice, said Mother, warmly. Let me see. Today is Monday. Isn't it, Millie? Would Wednesday suit you? Asta ar fi foarte plăcut, a spus mama, călduros. Să vedem. Azi luni, nu ai Asa. Millie, ți-ar conveni miercuri? Mr. Proger replied, It would suit me excellently to lunch with you on Wednesday, Mrs. Fawcett. At midi, I presume, as they call it here. Domnul Proger a răspuns, Mi-ar conveni de minune să iau prânzul cu dumneavoastră miercuri. Doamnă Fawcett, la mede, presupun, cum îi spun aici. Oh, no, we keep our English times. At 1:00, said Mother. Oh, nu, noi respectăm orele englezești. La ora 1, a spus mama. And that being arranged, Mr. Proger became more and more ceremonious and bowed himself out of the room. Și astfel, fiind stabilit, domnul Proger a devenit din ce în ce mai ceremonios și s-a înclinat ieșind din cameră. Mother rang for Marie to look after him, and a moment later the big glass hall door shut. Mama a sunat-o pe Marie să-l însoțească și, un moment mai târziu, ușa mare de sticlă a holului sa. A închis. Well, said Mother. She was all smiles, little smiles like butterflies, alighting on her lips and gone again. E bine, a spus mama. Era toată un zâmbet, mici zâmbete ca niște fluturi, aterizând pe buzele ei și dispărând din nou. That was an adventure, Millie, wasn't it, dear? And I thought he was such a very charming man, didn't you? A fost o aventură, Millie, nu-i așa, draga mea? Și mi s-a părut că este un bărbat atât de fermecător. Ție nu? Millie made a little face at Mother and rubbed her eye. Millie a făcut o mică grimasă către mama și și-a frecat ochiul. Of course you did. You must have, dear. And his appearance was so satisfactory, wasn't it? Mother was obviously enraptured. Desigur că așa ai simțit. Trebuie să fi simțit, draga mea, iar înfățișarea lui era atât de satisfăcătoare, nu-i așa? Mama era evident încântată. I mean, he looked so very well kept. Did you notice his hands? Every nail shone like a diamond. I must say, I do like to see. Adică arăta atât de bine îngrijit. Ai observat mâinile lui? Fiecare unghie strălucea ca un diamant. Trebuie să spun că îmi place să văd. She broke off. She came over to Millie and patted her big collar straight. S-a oprit. S-a apropiat de Millie și a aranjat gulerul mare. You do think it was right of me to ask him to lunch, don't you, dear? Said Mother pathetically. Crezi că a fost corect din partea mea să-l invit la prânz? Nu-i așa, draga mea? A spus mama patetic. Mother made her feel so big, so tall. But she was tall.
she could pick Mother up in her arms. Mama o făcea să se simtă atât de mare, atât de înaltă, dar era înaltă. Ar putea să o ridice pe mama în brațele ei. Sometimes rare moods came when she did, swooped on Mother who squeaked like a mouse, and even kicked, but not lately. Very seldom now. Uneori avea dispoziții rare în care o făcea. Se repezea asupra mamei, care scotea un țipăt ca un șoricel și chiar dădea din picioare, dar nu în ultimul timp, foarte rar acum. It was so strange, said Mother. There was the still, bright, exalted glance again. A fost atât de ciudat, a spus mama, din nou acea privire imobilă, strălucitoare și înălțată. I suddenly seemed to hear Father say to me, ask him to lunch, and then there was some warning. I think it was about the wine. Deodată parcă l-am auzit pe tata spunându-mi, invită-le la prânz. Și apoi a fost un fel de avertisment. Cred că era despre vin. But that I didn't catch, very unfortunately, she added mournfully. Dar asta nu am reușit să prind. Foarte din păcate, a adăugat ea, tristă. She put her hand on her breast. She bowed her head. Father is still so near, she whispered. Și-a pus mâna pe piept. Și-a plecat capul. Tata este încă atât de aproape, a șoptit ea. Millie looked out of the window. She hated Mother going on like this, but of course she couldn't say anything. Millie a privit pe fereastră. Urâse felul în care mama continua așa, dar, desigur, nu putea spune nimic. Out of the window there was the sea and the sunlight silver on the palms, like water dripping from silver oars. Pe fereastră se vedea marea și lumina soarelui argintie pe palmiei, ca apa care picura de pe văsle de argint. Millie felt a yearning. What was it? It was like a yearning to fly. Millie simțea o dorință. Ce era? Era ca o dorință de a zbura. But Mother's voice brought her back to the salon, to the gilt chairs, the gilt couches, sconces, cabinets, the tables with the heavy sweet flowers, the faded brocade, the pink-spotted Chinese dragons on the mantelpiece, and the 2 Turks' heads in the fireplace that supported the broad logs. Dar vocea mamei o readuse în salon, la scaunele aurite, canapelele aurite, aplice, dulapui, mesele cu florile puternic parfumate, brocartul decolorat, dragonii chinezești cu pete roz de pe șemineu și cele 2 capete de turci din șemineu care susțineau buștenii groi. I think a leg of lamb would be nice, don't you, dear? Said Mother. Cred că o pulpă de miel ar fi bună. Nu crezi, draga mea, a spus mama. The lamb is so very small and delicate just now, and men like nothing so much as plain roast meat. Mielul este acum atât de mic și delicat, și bărbaților nu le place nimic mai mult decât o friptură simplă. Yvonne prepares it so nicely, too, with that little frill of paper lace round the top of the leg. Yvonne o pregătește atât de frumos, de asemenea, cu acea mică bordură de dantele de hârtie în jurul vârfului pulpei. It always reminds me of something, I can't think what, but it certainly makes it look very attractive indeed. Întotdeauna mă amintește de ceva, nu pot să-mi dau seama de ce, dar cu siguranță o face să arate foarte atractivă. Wednesday came, and the flutter that Mother and Millie had felt over the visiting card extended to the whole villa. A venit miercuri, și agitația pe care mama și Millie o simțiseră din cauza cărții de vizită s-a extins la întreaga vilă. Yes, it was not too much to say that the whole villa thrilled and fluttered at the idea of having a man to lunch. Da, nu era exagerat să spui că întreaga vilă vibra și fremăta la ideea de a avea un bărbat la prânz. Old, flat-footed Yvonne came waddling back from market with a piece of gorgonzola in so perfect a condition that when she found Marie in the kitchen, she flung down her great basket, snatched the morsel up, and held it, rustling in its paper, to her quivering bosom. Bătrâna Yvonne, cu picioare plate, a venit legănându-se de la piață cu o bucată de gorgonzola într-o stare atât de perfectă încât, când a găsit-o pe Marie în bucătărie și a aruncat coșul mare, a prins bucata și a ținut-o, foșnind în hârtia ei, la pieptul ei tremurător. Ce trouvé un morceau de gorgonzola, she panted, rolling up her eyes as though she invited the heavens themselves to look down upon it.
Jai trov un morceau de gorgonzola, găfâia, ridicând ochii de parcă invita cerurile să se uite la ea. J'ai un morceau de gorgonzola ici pour la prince, ma fille. And hissing the word, P.R.'s like lightning, she thrust the morsel under Marie's nose. J'ai un morceau de gorgonzola ici pour la prince, ma fille. Și șuierând cuvântul perereince ca un fulger, a împins bucata sub nasul lui Marie. Marie, who was a delicate creature, almost swooned at the shock. Marie, care era o ființă delicată, aproape că a leșinat de șoc. Do you think, cried Yvonne scornfully, that I would ever buy such cheese pour C.S. dames? Never, never, jamais de ma vie. Crezi, strigă Yvonne disprețuitor, că aș cumpăra vreodată astfel de brânză pour ces dames? Niciodată, niciodată, jamais de ma vie. Her sausage finger wagged before her nose, and she minced in a dreadful imitation of mother's French. We have none of us large appetites, Yvonne. We are very fond of boiled eggs and mashed potatoes and a nice plain salad. Apa? Degetul ei gros ca un cărnat flutura în fața nasului ei și vorbea într-o imitație groasnică a francezei mamei. Niciuna dintre noi nu are un apetit mare. Yvonne, ne plac foarte mult ouăle fierte și piureul de cartofi și o salată simplă și frumoasă. Aba? With a snort of contempt, she flung away her shawl, rolled up her sleeves, and began unpacking the basket. At the bottom, there was a flat bottle which, sighing, she laid aside. Cu un mormăit de dispreț, și-a aruncat șalul, și-a suflecat mânecile și a început să despacheteze coșul. La fund era o sticlă plată pe care, ostând, a pus-o deoparte. De quoi pour mes corps? Said she. De quoi pour mes corps? Spusea. And Marie, seizing a bottle of Sauterne and bearing it off to the dining room, murmured, as she shut the kitchen door behind her, Iti, voilà pour les cours de monsieur. Iar Marie, luând o sticlă de Sauterne și ducând-o în sufragerie, murmură, în timp ce închide ușa bucătăriei în urma ei, Et voilà pour les cours de monsieur. The dining room was a large room paneled in dark wood. It had a massive mantelpiece and carved chairs covered in crimson damask. Sufrageria era o cameră mare cu lambriul din lemn întunecat. Avea un șemineu masiv și scaune sculptate acoperite cu damasc roșu crimson. On the heavy, polished table stood an oval glass dish decorated with little gilt swags. Pe masa grea și lustruită era un platou oval de sticlă decorat cu mici ghirlande aurite. This dish, which it was Marie's duty to keep filled with fresh flowers, fascinated her. Acest platou, pe care era datoria lui Marie să-l mențină plin cu flori proaspete, o fascina. The sight of it gave her a frisson. It reminded her always as it lay solitary on the dark expanse of a little tomb. Vederea acestuia îi dădea un fior. Îi amintea întotdeauna, așa cum stătea solitar pe întinderea, întunecată de un mic mormânt. And one day, passing through the long windows onto the stone terrace and down the steps into the garden, she had the happy thought of so arranging the flowers that they would be appropriate to one of the ladies on a future tragic occasion. Și într-o zi, trecând prin ferestrele lunii pe terasa de piatră și coborând treptele în grădină, a avut ideea fericită de a aranja florile astfel încât să fie potrivite pentru una dintre doamne la o ocazie tragică viitoare. Her first creation had been terrible. Tomb of Mademoiselle Anderson in black pansies, lily of the valley, and a frill of heliotrope. Prima ei creație fusese teribilă. Mormântul domnișoarei Anderson în panseluțe negre, mărgăritar și o bordură de heliotrop. It gave her a most intense, curious pleasure to hand Miss Anderson the potatoes at lunch, and at the same time to gaze beyond her at her triumph. Îi dădea o plăcere intensă și ciudată să-i servească domnișoarei Anderson cartofii la prânz și, în același timp, să privească dincolo de ea la triumful ei. It was like, oh seal, it was like handing potatoes to a corpse. Era ca și cum, oh seal, era ca și cum ar fi servit cartofi unui cadavru. The tomb of Madame was on the contrary, almost gay. Mormântul doamnei, dimpotrivă, era aproape vesel. Foolish little flowers, half yellow, half blue, hung over the edge, wisps of green trailed across,
and in the middle there was a large scarlet rose. Floricele neînsemnate, pe jumătate galbene, pe jumătate albastre, atârnau peste margine. Fire verzi se întindeau pe alul cui, iar în mijloc era un trandafir mare și roșu aprins. Cursanient, Marie had called it, but it did not look in the least like a cursanient. Cursanient, il numis Marie, dar nu arăta deloc ca un corsainant. It looked flushed and cheerful, like mother emerging from the luxury of a warm bath. Arăta rumân și vesel, ca mama ieșind din luxul unei băi calde. Millie's, of course, was all white. White stalks, little white rosebuds with a sprig or two of dark box edging. It was mother's favorite. Cela lui Millie, bineînțeles, era complet alb, nalbe albe, mici boboci de trandafir alb, cu câteva rămurele de merisor negru pe margine. Era preferatul mamei. Poor, innocent Marie at the sideboard had to turn her back when she heard mother exclaim, "Isn't it pretty, Millie? Isn't it sweetly pretty? Most artistic. So original." Săraca inocentă, Marie, lângă bufet, trebuia să întoarcă spatele când auzea pe mama exclamând, "Nu e drăguț, Millie, nu e adorabil de frumos, foarte artistic, atât de original." And she had said to Marie, "Say Trace Jolie, Marie, très original." Și spusese lui Marie, "Ce stres, John, Marie, très original." Marie's smile was so remarkable that Millie, peeling a tangerine, remarked to mother, "I don't think she likes you to admire them. It makes her uncomfortable." Zâmbetul lui Marie era atât de remarcabil încât Millie, decojind o mandarină, îi spuse mamei, "Cred că nu-i place să le admir. O face să se simte inconfortabil." But today, the glory of her opportunity made Marie feel quite faint as she seized her flower scissors. Dar azi, gloria oportunității ei o făcu pe Marie să se simtă aproape leșinată când și-a prins foarfecele de flori. Tombeau d'abord, monsieur. She was forbidden to cut the orchids that grew round the fountain basin. Tombeau d'abord, monsieur. Îi era interzis să taie orhideele care creșteau în jurul bazinului fântânii. But what were orchids for, if not for such an occasion? Her fingers trembled as the scissors snipped away. Dar la ce erau bune orhideele dacă nu pentru o astfel de ocazie? Degetele îi tremurau în timp ce foarfecele tăiau. They were enough. Marie added 2 small sprays of palm. Erau suficiente. Marie a adăugat 2 mici crenguțe de palmier. And back in the dining room, she had the happy idea of binding the palm together with a twist of gold thread deftly torn off the fringe of the dining room curtains. Și, înapoi în sufragerie, a avut ideea fericită de a lega crenguțele de palmier cu un fir de aur smuls cu îndemânare de pe marginea draperiilor sufrageriei. The effect was superb. Marie almost seemed to see her beau monsieur very small at the bottom of the bowl, in full evening dress with a ribbon across his chest and his ears white as wax. Efectul era superb. Marie parcă îl vedea pe beau monsieur al ei, foarte mic, la fundul vasului, îmbrăcat în ținută de seară completă, cu o panglică peste piept și urechile albe ca ceara. What surprised Millie, however, was that Miss Anderson should pay any attention to Mr. Proger's coming. Ce a surprins-o pe Millie, totuși, a fost că domnișoara Anderson acorda orice atenție venirii domnului Proger. She rustled to breakfast in her best black silk blouse, her Sunday blouse, with the large, painful-looking crucifix dangling over the front. A venit la micul dejun foșnind în bluza ei cea mai bună de mătase neagră, bluza de duminică, cu crucifixul mare și dureros atârnând peste piept. Millie was alone when Miss Anderson entered the dining room. Millie era singură când domnișoara Anderson a intrat în sufragerie. This was unfortunate, for she always tried to avoid being left alone with Miss Anderson. Acest lucru era neplăcut, deoarece întotdeauna încerca să evite să fie lăsată singură cu domnișoara Anderson. She could not say exactly why. It was a feeling. Nu putea spune exact de ce. Era un sentiment. She had the feeling that Miss Anderson might say something about God, or something fearfully intimate.
Avea senzația că domnișoara Anderson ar putea spune ceva despre Dumnezeu sau ceva înfricoșător de intim. Oh, she would sink through the floor if such a thing happened. She would expire. Oh, s-ar prăbuși prin podea dacă s-ar întâmpla așa ceva. Ar leșina. Supposing she were to say, Millie, do you believe in our Lord? Heavens, it simply didn't bear thinking about. Dacă ar spune Millie, crezi în Domnul nostru? Cerul, pur și simplu nu suporta să se gândească la asta. Good morning, my dear, said Miss Anderson, and her fingers, cold, pale, like church candles, touched Millie's cheeks. Bună dimineața, draga mea, a spus domnișoara Anderson, iar degetele ei, reci, palide, ca lumânările din biserică, i-au atins sobralii lui Millie. Good morning, Miss Anderson. May I give you some coffee? Said Millie, trying to be natural. Bună dimineața, domnișoara Anderson. Pot să vă ofer niște cafea, a spus Millie, încercând să fie naturală. Thank you, dear child, said Miss Anderson, and laughing her light, nervous laugh, she hooked on her eyeglasses and stared at the basket of rolls. Mulțumesc, draga mea, a spus domnișoara Anderson și, răzându-și râsul ușor și nervos, și-a pus ochelarii și s-a uitat la coșul cu chifle. And is it today that you expect your guest? She asked. Și este astăzi când vă așteptați oaspetele? A întrebat ea. Now, why did she ask that? Why pretend when she knew perfectly well that was all part of her strangeness? Dar de ce a întrebat asta? De ce să se prefacă când știa perfect? Asta era parte din ciudățenia ei. Or was it because she wanted to be friendly? Miss Anderson was more than friendly. She was genial. But there was always the something. Sau era pentru că voia să fie prietenoasă. Domnișoara Anderson era mai mult decât prietenoasă. Era amabilă. Dar era întotdeauna acel ceva. Was she spying? People said at school that Roman Catholics spied. Oare spiona? Oamenii spuneau la școală că romano-catolicii spionau. Miss Anderson rustled about the house like a dead leaf. Domnișoara Anderson foșne prin casă ca o frunză moartă. Now she was on the stairs, now in the upstairs passage. Acum era pe scări, acum pe coridorul de sus. Sometimes at night, when Millie was feverish, she woke up and heard that rustle outside her door. Uneori, noaptea, când Millie avea febră, se trezea și auzea acel fosnet în afara ușii ei. Was Miss Anderson looking through the keyhole? Oare domnișoara Anderson se uita prin gaura cheii? And one night she actually had the idea that Miss Anderson had bored 2 holes in the wall above her head and was watching her from there. Și într-o noapte a avut de fapt ideea că domnișoara Anderson săpase 2 găuri în peretele de deasupra capului ei și o privea de acolo. The feeling was so strong that next time she went into Miss Anderson's room, her eyes flew to the spot. Senzația era atât de puternică încât data viitoare când a intrat în camera domnișoarei Anderson, ochii s-au dus imediat la acel loc. To her horror, a large picture hung there. Had it been there before? Spre groaza ei, acolo atârna un tablou mare. Fusese acolo înainte. Guest. The crisp breakfast roll broke in half at the word. Ospete. Chifla crocantă de la micul dejun s-a rupt în jumătate la acest cuvânt. Yes, I think it is, said Millie vaguely, and her blue, flower-like eyes were raised to Miss Anderson in a vague stare. Da, cred că este, a spus Millie, vag, iar ochii ei albaștri, ca niște flori, s-au ridicat către domnișoara Anderson într-o privire vagă. It will make quite a little change in our little party, said the much too pleasant voice. Va aduce o mică schimbare în petrecerea noastră micuță, a spus vocea mult prea amabilă. I confess, I miss very much the society of men. I have had such a great deal of it in my life. I think that ladies by themselves are apt to get a little hum. Recunosc că îmi lipsește foarte mult societatea bărbaților. Am avut atât de multă parte de ea în viața mea. Cred că doamnele singure tind să devină puțin hașme. And helping herself to cherry jam, she spilt it on the cloth. Și, servindu-se cu gem de cireșe, l-a vărsat pe fața de masă. Millie took a large, childish bite out of her roll. There was nothing to reply to this.
Millie a mușcat o gură mare, copilărească, din chifla ei. Nu era nimic de răspuns la asta. But how young Miss Anderson made her feel. She made her want to be naughty, to pour milk over her head, or make a noise with a spoon. Dar cât de tânără o făcea domnișoara Anderson să se simtă. O făcea să vrea să fie obraznică, să-și toarne lapte pe cap sau să facă zgomot cu o lingură. Ladies by themselves, went on Miss Anderson, who realized none of this, are very apt to find their interests limited. Doamnele singure, continuă domnișoara Anderson, care nu realiza nimic din toate acestea, tind să-și găsească interesele limitate. Why, said Millie, goaded to reply. People always said that. It sounded most unfair. De ce? A spus Millie, iritată să răspundă. Oamenii spuneau întotdeauna asta, suna extrem de nedrept. I think, said Miss Anderson, taking off her eyeglasses and looking a little dim, it is the absence of political discussion. Cred, a spus domnișoara Anderson, scoțându-și ochelarii și privind puțin încețoșată, că este absența discuțiilor politice. Oh, politics, cried Millie, airily. I hate politics, Father always said, but here she pulled up short. Politica, strigă Millie, nepăsătoare. Urăsc politica. Tata spunea mereu, dar aici s-a oprit brusc. She crimsoned. She didn't want to talk about father to Miss Anderson. S-a înroșit. Nu voia să vorbească despre tata cu domnișoara Anderson. Oh, look, look, a butterfly, cried Miss Anderson, softly and hastily. Look, what a darling. Oh, wait, un fluture, strigă domnișoara Anderson, bălând și grăbit. Wait, ce drăgălaș? Her own cheeks flushed a slow red at the sight of the darling butterfly fluttering so softly over the glittering table. Obratii ei se înroșiră încet la vederea fluturașului drăgălaș fluturându-se atât de bălând peste masa strălucitoare. That was very nice of Miss Anderson. Fearfully nice of her. She must have realized that Millie didn't want to talk about father, and so she had mentioned the butterfly on purpose. A fost foarte drăguț din partea domnișoarei Anderson, teribil de drăguț din partea ei. Trebuie să fie realizat că Millie nu voia să vorbească despre tata și a menționat fluturele intenționat. Millie smiled at Miss Anderson as she never had smiled at her before. Millie i-a zâmbit domnișoarei Anderson așa cum nu-i mai zâmbise niciodată înainte. And she said in her warm, youthful voice, "He is a duck, isn't he? I love butterflies. I think they are great lambs." Și a spus cu vocea ei caldă și tânără, "E o rață, nu-i așa? Îmi plac fluturii. Cred că sunt niște miei minunați." The morning whisked away, as foreign mornings do. Mother had half decided to wear her hat at lunch. Dimineața a trecut rapid, așa cum trec diminețile străine. Mama aproape că se hotărâse să poarte pălăria la prânz. What do you think, Millie? Do you think as head of the house it might be appropriate? On the other hand, one does not want to do anything at all extreme. So crazy. Millie, crezi că ar fi potrivit ca stăpâna casei? Pe de altă parte, nu vreau să fac ceva prea extrem. Which do you mean, Mother? Your mushroom or the jam pot? Pe care o ai în vedere, Mama? Ciuperca sau borcanul de gem? Oh, not the jam pot, dear. Mother was quite used to Millie's name for it. Oh, nu borcanul de gem, dragă. Mama era deja obișnuită cu acest nume dat de Millie. I somehow don't feel myself in a hat without a brim, and to tell you the truth, I am still not quite certain whether I was wise in buying the jam pot. Cumva, nu mă simt bine într-o pălărie fără bor. Și, să-ți spun drept, încă nu sunt sigură dacă a fost înțelept să cumpăr borcanul de gem. I cannot help the feeling that if I were to meet father in it, he would be a little too surprised. Nu pot să scap de sentimentul că, dacă l-aș întâlni pe tata purtând-o, ar fi puțin prea surprins. More than once lately, went on Mother quickly, I have thought of taking off the trimming, turning it upside down, and making it into a nice little work bag. De mai multe ori în ultima vreme, continuă mama repede, m-am gândit să-i scot ornamentele, să o întorc invers și să o transform într-o gentuță drăguță de lucru. What do you think, dear?
But we must not go into it now, Millie. This is not the moment for such schemes. Ce părere ai, dragă? Dar nu trebuie să intrăm în detalii acum, Millie. Nu este momentul pentru astfel de planuri. Come on to the balcony. I have told Marie we shall have coffee there. What about bringing out that big chair with the nice, substantial legs for Mr. Prodger? Men are so fond of nice, substantial. No, not by yourself, love. Let me help you. Hai pe balcon. I-am spus lui Marie că vom lua cafeaua acolo. Ce zici să scoatem acel scaun mare cu picioare solide pentru domnul Prodger? Bărbaților le plac lucrurile solide. Nu singură, dragă, lasă-mă să te ajut. When the chair was carried out, Millie thought it looked exactly like Mr. Prodger. It was Mr. Prodger admiring the view. Când scaunul a fost dus afară, Millie a crezut că arată exact ca domnul Prodger. Era domnul Prodger admirând priveliștea. No, don't sit down on it. You mustn't, she cried hastily as Mother began to subside. She put her arm through Mother's and drew her back into the salon. Nu te așeza pe el. Nu trebuie, strigă ea în grabă când mama a început să se lase pe scaun. Și-a trecut brațul prin al mamei și a tras-o înapoi în salon. Happily, at that moment there was a rustle and Miss Anderson was upon them, in excellent time. For once, she carried a copy of the Morning Post. Din fericire, în acel moment s-a auzit un foșnet și domnișoara Anderson era asupra lor. La timp, pentru o dată. Purta an exemplar din Morning Post. I have been trying to find out from this, said she, lightly tapping the newspaper with her eyeglasses, whether Congress is sitting at present. Am încercat să aflu din asta, spuse ea, atinând ușor ziarul cu ochelarii, dacă Congresul este în sesiune acum. But unfortunately, after reading my copy right through, I happened to glance at the heading and discovered it was 5 weeks old. Dar, din păcate, după ce am citit exemplarul lui meu de la un capăt la altul, am aruncat o privire la titlu și am descoperit că are 5 săptămâni. Congress. Would Mr. Prodger expect them to talk about Congress? The idea terrified Mother. Congress. Congresul. Se aștepta domnul Prodger să vorbească despre Congres? Ideea o înspăimânta pe mama. Congresul. The American Parliament, of course composed of senators, gray-bearded old men in frock coats and turn-down collars, rather like missionaries. Parlamentul american, desigur, compus din senatori, bătrâni cu barbă gri, în fracuri și gulere răseferânte, destul de asemănători misionarilor. But she did not feel at all competent to discuss them. Dar nu se simțea deloc competentă să discute despre ei. I think we had better not be too intellectual, she suggested, timidly, fearful of disappointing Miss Anderson, but more fearful still of the alternative. Cred că ar fi mai bine să nu fim prea intelectuale, sugeră ea timid, temându-se să o dezamăgească pe domnișoara Anderson, dar temându-se și mai mult de alternativa aceasta. Still, one likes to be prepared, said Miss Anderson, and after a pause she added softly, one never knows. Totuși, îți place să fii pregătită, spuse domnișoara Anderson, și după o pauză adăugă încet, niciodată nu știi. Ah, how true that is. One never does, Miss Anderson, and Mother seemed both to ponder this truth. Ah, cât de adevărat este. Nimeni nu știe niciodată. Domnișoara Anderson și mama păreau amândouă să reflecteze la acest adevăr. They sat silent, with head bent, as though listening to the whisper of the words. Au stat în tăcere, cu capetele plecate, de parcă ar fi ascultat șoapta cuvintelor. One never knows, said the pink-spotted dragons on the mantelpiece, and the Turks' heads pondered. Nothing is known, nothing. Niciodată nu știi, spuneau dragonii cu pete roz de pe șemineu și capetele de turci meditau. Nimic nu este cunoscut. Nimic. Everybody just waits for things to happen as they were waiting there for the stranger who came walking towards them through the sun and shadow under the budding plane trees, or driving perhaps in one of the small cotton-covered cabs. Toată lumea doar așteaptă ca lucrurile să se întâmple, așa cum așteptau acolo străinul care venea spre ei, mergând prin soare și umbră sub platanul înmugurit sau venind, poate, într-unul din micile taxiuri acoperite cu bumbac. An angel passed over the Villa Martin.
In that moment of hovering silence, something beseeching seemed to lift, seemed to offer itself, as the flowers in the salon, uplifted, gave themselves to the light. Un înger a trecut peste Villa Martin. În acel moment de liniște plutitoare, ceva rugător părea să se ridice, părea să se ofere, așa cum florile din salon, ridicate, se ofereau luminii. Then Mother said, I hope Mr. Prodger will not find the scent of the mimosa too powerful. Men are not fond of flowers in a room as a rule. Apoi mama spuse, sper că domnul Prodger nu va găsi mirosul mimozei prea puternic. Bărbaților nu le plac florile în cameră, de obicei. I have heard it causes actual hay fever in some cases. What do you think, Millie? Ought we perhaps... Am auzit că provoacă rinite alergice în unele cazuri. So crazy, Millie? A.R. Treboe essay. But there was no time to do anything. A long, firm trill sounded from the hall door. Dar nu mai era timp să facă nimic. Un trill lung și ferm s-a auzit de la ușa holului. It was a trill so calm and composed, and unlike the tentative little push they gave the bell that it brought them back to the seriousness of the moment. Era un trill atât de calm și stăpânit, diferit de împingerea timidă pe care o dădeau de obicei soneriei, încât le-a redus la seriozitatea momentului. They heard a man's voice. The door clicked and shut again. He was inside. Au auzit o voce de bărbat. Ușa a făcut click și s-a închis din nou. Era înăuntru. A stick rattled on the table. There was a pause. And then the door handle of the salon turned and Marie, in frilled muslin cuffs and an apron shaped like a heart, ushered in Mr. Prodger. Un baston a răsunat pe masă. A urmat o pauză. Apoi mânerul ușii salonului s-a rotit și Marie, cu manșete din muselină încrețite și un șorț în formă de inimă, l-a introdus pe domnul Prodger. Only Mr. Prodger after all? But whom had Millie expected to see? Doar domnul Prodger? Până la urmă? Dar pe cine se așteptase Millie să vadă? The feeling was there, and gone again, that she would not have been surprised to see somebody quite different before she realized this wasn't quite the same Mr. Prodger as before. Sentimentul era acolo și dispăruse din nou, că nu ar fi fost surprinsă să vadă pe cineva complet diferit, înainte să realizeze că acesta nu era chiar același domn Prodger de dinainte. He was smarter than ever, all brushed, combed, shining. The ears that Marie had seen white as wax flashed, as if they had been pink enameled. Era mai elegant ca niciodată, bine periat, pieptănat, strălucind. Urechile pe care Marie le văzuse albe ca ceara străluceau de parcă ar fi fost smălțuite în roz. Mother fluttered up in her pretty little way, so hoping he had not found the heat of the day too trying to be out in. But happily it was a little early in the year for dust. Mama s-a apropiat în felul ei drăguț, sperând că el nu găsise căldura zilei prea obositoare pentru a fi afară. Dar din fericire era puțin cam devreme în an pentru praf. Then Miss Anderson was introduced. Millie was ready this time for that fresh hand, but she almost gasped, it was so very chill. Apoi domnișoara Anderson a fost prezentată. Millie era pregătită de această dată pentru acea mână rece, dar aproape că a oftat, era atât de rece. It was like a hand stretched out to you from the water. Then, together they all sat down. Era ca o mână întinsă spre tine din apă. Apoi s-au așezat cu toții. Is this your first visit to the Riviera? Asked Miss Anderson, graciously dropping her handkerchief. Este prima dumneavoastră vizită pe Riviera? Întrebă domnișoara Anderson, grațios, lăsându-și batista să cadă. It is, answered Mr. Prodger composedly, and he folded his arms as before. I was in Florence until recently, but I caught a heavy cold. Este, răspunse domnul Prodger calm și și-a încrucișat brațele ca înainte. Am fost în Florența până de curând, dar am răcit tare. Florence so, began Mother when the beautiful brass gong, that burned like a fallen sun in the shadows of the hall, began to throb. Florența e atât de, începu mama, când frumosul gon de alamă, care ardea ca un soare căzut, în umbrele holului, a început să pulseze. First it was a low muttering, then it swelled. It quickened.
It burst into a clash of triumph under Marie's sympathetic fingers. Mai întâi a fost un murmur jos, apoi s-a intensificat, a devenit mai rapid și a izbucnit într-un sunet triumfător sub degetele simpatice ale lui Marie. Never had they been treated to such a performance before. Mr. Proger was all attention. Niciodată nu mai fuseseră tratați cu o astfel de performanță înainte. Domnul Proger era complet atent. That's a very fine gong, he remarked approvingly. Acesta este un gon foarte frumos, remarcă el cu apreciere. We think it is so very oriental, said Mother. It gives our little meals quite an Eastern flavor. Shall we? Considerăm că este foarte oriental, spuse mama. Dă micilor noastre mese un aer oriental. Ar trebui să... Their guest was at the door bowing. Oaspetele lor era la ușă, făcând o plecăciune. So many gentlemen and only one lady, fluttered Mother. What I mean is the boot is on the other shoe. That is to say, come, Millie, come, dear. And she led the way to the dining room. Atât de mulți domni și o singură doamnă, spuse mama încet. Ceea ce vreau să spun este că cizma este pe alt picior. Adică, vino, Millie, vino, draga mea. Și a condus drumul spre sufragerie. Well, there they were. The cold, fresh napkins were shaken out of their charming shapes, and Marie handed the omelette. Ei, bine, acolo erau. Șervețelele reci și proaspete au fost desfăcute din formele lor fermecătoare și Marie a servit omleta. Mr. Proger sat on Mother's right, facing Millie, and Miss Anderson had her back to the long windows. Domnul Proger stătea la dreapta mamei, față în față cu Millie, iar domnișoara Anderson avea spatele către ferestrele lunii. But after all, why should the fact of their having a man with them make such a difference? It did. It made all the difference. Dar, până la urmă, de ce ar trebui ca prezența unui bărbat cu ele să facă o asemenea diferență? O făcea, schimba totul. Why should they feel so stirred at the sight of that large hand outspread, moving among the wine glasses? De ce să se simtă atât de agitate la vederea acelei mâini mari întinse, mișcându-se printre paharele de vin? Why should the sound of that loud, confident ahem change the very look of the dining room? De ce să schimbe sunetul acelui ahashme, puternic și încrezător aspectul întregii sufragerii? It was not a favorite room of theirs as a rule. It was overpowering. They bobbed uncertainly at the pale table with a curious feeling of exposure. Nu era o cameră preferată a lor în mod obișnuit. Era copăleșitoare. Se așezau nesigur la masa palidă cu un sentiment ciudat de expunere. They were like those meek guests who arrive unexpectedly at the fashionable hotel and are served with whatever may be ready while the real luncheon, the real guests lurk important and contemptuous in the background. Erau ca aci oaspeți timizi care sosesc neașteptat la hotelul la modă și sunt serviți cu ceea ce era deja pregătit, în timp ce adevăratul prânz și oaspeții adevărați stau importanți și disprețuitori în fundal. And although it was impossible for Marie to be other than deft, nimble, and silent, what heart could she have in ministering to that most uninspiring of spectacles, three ladies dining alone? Și deși era imposibil pentru Marie să fie altfel decât îndemânatică, agilă și tăcută, ce inima ar fi putut avea în a sluji acel spectacol cel mai puțin inspirator, trei doamne luând masa singure? Now, all was changed. Marie filled their glasses to the brim as if to reward them for some marvelous feat of courage. Acum totul era schimbat. Marie le umplea paharele până la refuz, ca și cum le-ar fi recompensat pentru o faptă minunată de curaj. These timid English ladies had captured a live lion, a real one, smelling faintly of eau de cologne, and with a tip of handkerchief showing white as a flake of snow. Aceste doamne timide engleze capturaseră un leu viu, unul adevărat, mirosind vag a apă de colonie, cu vârful unei batiste albe ca un fulg de zăpadă la vedere. He is worthy of it, decided Marie, eyeing her orchids and palms. Merită asta, a decis Marie, privindu-și orhideele și palmierii. Mr. Proger touched his hot plate with appreciative fingers. Domnul Proger și-a atins farfuria fierbinte cu degete pline de apreciere.
You'll hardly believe it, Mrs. Fawcett, he remarked, turning to Mother, but this is the first hot plate I've happened on since I left the States. Cu greu o să credeți, doamnă Fawcett, remarcă el, întorcându-se către mama, dar aceasta este prima farfurie fierbinte pe care am întâlnit-o de când am plecat din Statele Unite. I had begun to believe there were two things that just weren't to be had in Europe. One was a hot plate, and the other was a glass of cold water. Începusem să cred că erau două lucruri pe care pur și simplu nu le puteai avea în Europa. Una era o farfurie fierbinte și cealaltă era un pahar cu apă rece. Well, the cold water one can do without, but a hot plate is more difficult. Ei bine, fără apă rece se poate, dar o farfurie fierbinte este mai greu de lipsit. I got so discouraged with the cold, wet ones I encountered everywhere that when I was arranging with Cook's agency about my room here, I explained to them, I don't care what the expense may be, but for mercy's sake find me an hotel where I can get a hot plate by ringing for it. Mă descurajasem atât de tare de farfuriile reci și ude pe care le întâlneam peste tot, încât când făceam aranjamentele cu agenția Cook despre camera mea aici le-am explicat, nu mă interesează cât costă. Dar pentru numele cerului, găsiți-mi un hotel unde să pot obține o farfurie fierbinte doar sunând pentru ea. Mother, though outwardly all sympathy, found this a little bewildering. Mama, deși părea pe deplin empatică, găsea acest lucru puțin derutant. She had a momentary vision of Mr. Prodger ringing for hot plates to be brought to him at all hours. Such strange things to want in any numbers. A avut o viziune trecătoare a domnului Prodger sunând pentru farfurii fierbinți care să-i fie aduse la orice oră. Ce lucruri ciudate să vrei în astfel de cantități. I have always heard the American hotels are so very well equipped, said Miss Anderson. Telephones in all the rooms and even tape machines. Am auzit întotdeauna că hotelurile americane sunt atât de bine echipate, spuse domnișoara Anderson. Telefoane în toate camerele și chiar aparate de tip bandă. Millie could see Miss Anderson reading that tape machine. Millie și-o putea imagina pe domnișoara Anderson citind de pe acel aparat de tip bandă. I should like to go to America awfully, she cried as Marie brought in the lamb and set it before Mother. Mi-ar plăcea enorm să merg în America, strigă ea, în timp ce Marie aduse mielul și îl așeză în fața mamei. There's certainly nothing wrong with America, said Mr. Prodger, soberly. America's a great country. What are they? Peas? Well, I'll just take a few. I don't eat peas as a rule. No salad. Thank you. Not with the hot meat. Nu e nimic în neregulă cu America, spuse domnul Prodger, serios. America e o țară grozavă. Ce sunt? Mazăre? Ei bine, o să iau doar câteva. Nu mănânc mazăre de obicei. Nu, fără salată, mulțumesc. Nu cu carne caldă. But what makes you want to go to America? Miss Anderson ducked forward, smiling at Millie, and her eyeglasses fell into her plate, just escaping the gravy. Dar ce te face să vrei să mergi în America? Domnișoara Anderson se aplecă înainte, zâmbind către Millie, și ochelarii au căzut în farfurie, evitând la limită sosul. Because one wants to go everywhere was the real answer, but Millie's flower blue gaze rested thoughtfully on Miss Anderson as she said, "The ice cream. I adore ice cream." Pentru că vrei să merg peste tot, era răspunsul adevărat, dar privirea albastră, ca o floare, a lui Millie rămase gânditoare asupra domnișoarei Anderson în timp ce spuse, înghețată, arer, înghețată. Do you? Said Mr. Prodger, and he put down his fork. He seemed moved. So, you're fond of ice cream. Are you, Miss Fawcett? Așa-i, spuse domnul Prodger și își puse furculița jos. Părea emoționat. Deci îți place înghețata, nu-i așa, domnișoară Fawcett? Millie transferred her dazzling gaze to him. It said she was. Millie și-a îndreptat privirea strălucitoare spre el. Aceasta spune că da. Well, said Mr. Prodger quite playfully, and he began eating again. I'd like to see you get it. I'm sorry we can't manage to ship some across. I like to see young people have just what they want. It seems right, somehow. E bine, spuse domnul Prodger destul de jucăuș și începu să mănânce din nou,
Mi-ar plăcea să te văd bucurându-te de ea, îmi pare rău că nu putem trimite niște înghețată. Îmi place să văd tinerii primind exact ceea ce își doresc. Pare corect, cumva. Kind man, would he have any more lamb? Om amabil, ar mai vrea puțin miel? Lunch passed so pleasantly, so quickly, that the famous piece of gorgonzola was on the table in all its fatness and richness before there had been an awkward moment. Prânzul a trecut atât de plăcut, atât de repede, încât faimoasa bucată de gorgonzola era deja pe masă. În toată grăsimea și bogăția ei, înainte să fie existat vreun moment stânjenitor. The truth was that Mr. Prodger proved most easy to entertain, most ready to chat. Adevărul era că domnul Prodger s-a dovedit a fi foarte ușor de întreținut, foarte dispus să converseze. As a rule, men were not fond of chat, as Mother understood it. They did not seem to understand that it does not matter very much what one says. The important thing is not to let the conversation drop. De obicei, bărbaților nu le plăcea conversația așa cum o înțelegea mama. Păreau să nu înțeleagă că nu contează foarte mult ce spune cineva. Important este să nu lași conversația să cadă. Strange. Even the best men ignored that simple rule. Ciudat. Chiar și cei mai buni bărbați ignorau această regulă simplă. They refused to realize that conversation is like a dear little baby that is brought in to be handed round. Refuzau să realizeze că conversația este ca un mic bebeluș drav care este adus să fie trecut de la unul la altul. You must rock it, nurse it, keep it on the move if you want it to keep smiling. Trebuie să-l legi, să-l îngrijești, să-l menții în mișcare dacă vrei să continue să zâmbiască. What could be simpler? But even father, Mother winced away from memories that were not as sweet as memories ought to be. Ce ar putea fi mai simplu, dar chiar și tata. Mama se fer de amintiri care nu erau la fel de dulci pe cât ar trebui să fie amintirile. All the same, she could not help hoping that father saw what a successful little lunch party it was. Cu toate acestea, nu se putea abține să spere că tata vedea ce mică petrecere de prânz de succes era aceasta. He did so love to see Millie happy, and the child looked more animated than she had done for weeks. Îi plăcea atât de mult să o vadă pe Millie fericită, iar copilul părea mai animat decât fusese de săptămâni întregi. She had lost that dreamy expression which, though very sweet, did not seem natural at her age. Își pierduse acea expresie visătoare, care, deși foarte dulce, nu părea naturală la vârsta ei. Perhaps what she wanted was not so much Easton syrup as taking out of herself. Poate că ceea ce avea nevoie nu era atât siropul lui Aston, cât să fie scoasă din propria ei lume. I have been very selfish, thought Mother, blaming herself as usual. Am fost foarte egoistă, gândi mama, învinovățindu-se, ca de obicei. She put her hand on Millie's arm. She pressed it gently as they rose from the table. Și-a pus mâna pe brațul lui Millie, îl apăsă ușor în timp ce se ridicau de la masă. And Marie held the door open for the white and gray figure, for Miss Anderson, who peered short-sightedly, as though looking for something, for Mr. Prodger, who brought up the rear, walking stately, with the benign air of a monsieur who had eaten well. Și Marie ținu ușa deschisă pentru silueta albă și gri, pentru domnișoara Anderson, care privea miopă, de parcă ar fi căutat ceva, pentru domnul Prodger, care încheia rândul, mergând cu statură impunătoare, cu aerul binevoitor al unui monsieur care mâncase bine. Beyond the balcony, the garden, the palms and the sea lay bathed in quivering brightness. Dincolo de balcon, grădina, palmierii și marea stăteau scăldate într-o strălucire tremurătoare. Not a leaf moved. The oranges were little worlds of burning light. Nici o frunză nu se mișca. Portocalele erau mici lumii de lumină arzătoare. There was the sound of grasshoppers ringing their tiny tambourines, and the hum of bees as they hovered, as though to taste their joy in advance before burrowing close into the warm, wide-open stalks and roses. Se auzea sunetul greierilor bătând în micile lor tamburine și zumzetul albinelor care pluteau, de parcă ar fi gustat bucuria în avans, înainte de a se afunda în albele și trandafirii calzi și deschiși lart. The sound of the sea was like a breath, was like a sigh. Sunetul mării era ca o respirație, ca un oftat. Did the little group on the balcony hear it?
Mother's fingers moved among the black and gold coffee cups. Miss Anderson brought the most uncomfortable chair out of the salon and sat down. Ore micul grup de pe balcon îl auze? Degetele mamei se mișcau printre ceștile de cafea negre și aurii. Domnișoara Anderson a dus cel mai incomod scaun din salon și s-a așezat. Mr. Prodger put his large hand onto the yellow stone ledge of the balcony and remarked gravely, "This balcony rail is just as hot as it can be." Domnul Prodger și-a pus mâna mare pe marginea de piatră galbenă a balconului și remarcă grav, "Această balustradă a balconului este cât se poate de fierbinte." "They say," said Mother, "that the greatest heat of the day is at about 2:30. We have certainly noticed it is very hot then." "Se spune," spuse mama, "că cea mai mare căldură a zilei este în jurul orei 2:30. Am observat cu siguranță că este foarte cald atunci." "Yes, it's lovely then," murmured Millie, and she stretched out her hand to the sun. "It's simply baking." "Da, este minunat atunci," murmură Millie și întinse mâna spre soare. "Este pur și simplu fierbinte." "Then you're not afraid of the sunshine," said Mr. Prodger, taking his coffee from Mother. "Atunci nu te temi de soare," spuse domnul Prodger, luând cafeaua de la mama. "No, thank you. I won't take any cream. Just one lump of sugar." And he sat down balancing the little chattering cup on his broad knee. "Nu, mulțumesc. Nu vreau lapte. Doar un cup de zahăr." Și se așeză, echilibrând mica ceașcă vibrând pe genunchiul său lat. "No, I adore it," answered Millie, and she began to nibble the lump of sugar. "Nu, îl ador," răspunse Millie și începu să ciugulească cubul de zahăr. The end. Thank you for listening. Please subscribe for more opportunities to listen to Romanian. Check out our playlist section for many other languages you can listen to. Remember, getting lots of passive listening in your target language whilst you wash dishes, work out, or commute is a very easy way to skyrocket your language progress. Try it out for yourself. We hope we will spend more time with you again soon, enjoying languages and great stories together.